Totoliciu? Toto? Ce face băiatul? Bubu? Ce face băiatul, mă? Stă cu minte? Ce-i liniștea asta pe voi? A faci, nani? Vai, ce obosit e băiatul. Toto are treabă cu rosul. Totoliciu? Toto? Ce face, mă, băiatul? Băi, măgaru. Blondu? Nu tu, Bubu. Tu nu ești blondu, tu ești țiganul negru. Băi, muncă multă. Totoliciu? Mă! Așa.